Teodor Tănase are 25 de ani și are sindromul Down. Acest lucru nu l-a împiedicat însă, prin multă muncă și perseverență, să devină campion la aruncarea mingii de oină la Special Olympics și Paralimpic. Și la concursul de astăzi s-a descurcat exemplar, reușind să câștige proba cu mingea de oină. Să facem multe mișcare, să fiu campion și luptând o continui. De 10 ani? De 10 ani. Ești campion? Ești campion pentru olimpic și paralimpic. Și lui Andrei îi place să se implice în tot felul de activități, chiar și sportive, deși problemele sale locomotorii nu îi permit să se deplaseze fără asistență. Sunt de 5 ani, asistentul ei personal, ne înțelegem foarte bine și este un copil deosebit, chiar dacă are 25 de ani, este chiar deosebită și foarte ambițioasă. Ea, ați văzut, vrea să facă absolut tot ce fac și ceilalți copii. Prin acest eveniment, organizatorii au încercat să le ofere participanților posibilitatea de a face mișcare în aer liber și de a le dezvolta abilitățile fizice. Acest concurs, ca și altele de fapt, le aduce multă bucurie, dezvoltarea abilităților fizice și psihice, leagă prietenii și sunt benefice să se desfășoare în continuare. La finalul competiției, concurenții au obținut medalii și premii oferite de Direcția Județeană pentru Tineret și Sport, unul dintre organizatorii evenimentului.